Învățământul universitar, fundamentat științific, recunoaște dovezile conform cărora, după vârsta de 18 ani, achiziția cunoștințelor se poate realiza doar prin activități practice. Făcând, deci, este rațiunea eforturilor actuale la nivel global în a introduce sistematic în pregătirea profesională învățământul prin simulare. Este frecvent adusă în comparație pregătirea piloților de avioane prin simulatoare de zbor cu diferite situații de aeronautică, astfel încât curba firească de învățare, adică creșterea capacității profesionale odată cu acumularea de experiență, să se realizeze în situații simulate și nu în cele reale. Experiența acumulată într-o situație extremă de prăbușire a avionului este extrem de utilă, cu condiția ca aceasta să se realizeze într-un simulator și nu într-o condiție reală, nu-i așa? Abilitățile sunt considerate, privite, drept aptitudini, îndemânarea, iscusința, priceperea, dibăcia, măiestria, necesare persoanei instruite în efectuarea de activități specifice profesiei pentru care se instruiește. Ele trebuie să poată fi obiectiv apreciate și certificate în cadrul unei evaluări universitare. Abilitățile clinice ce au fost oferite instruirii dumneavoastră prin acest Massive Open Online Course, ca un echitabil raport între minimul necesar, încărcătură de studiu, necesar de infrastructură, dotări și personal didactic, orar, intenționează configurarea unui fundament de aptitudini care să vă permită derularea în siguranță și cu eficiență educațională a interacțiunii medical-didactice cu pacientul din medicina paliativă. Într-o manieră educativă originală și inovatoare, 20 de proceduri au fost concepute pentru pregătirea profesională dumneavoastră, considerate a coagula necesarul de abilități utile a oferi perspectiva înțelegerii fenomenului paliativ, dar și a permite intervenții punctuale în îngrijirea acestora. Într-un parteneriat de 5 centre europene de medicină paliativă, prin sinteza literaturii actualizate, bazat pe dovești științifice medicale, protocoalele ce v-au fost propuse a le exersa au fost concepute a cuprinde suita etapelor ce trebuie parcurse într-o abordare holistică a pacientului, nu ca un purtător de cavitate orală, vezică urinară, ci în întregul său abordat ca o ființă umană. Pentru a permite o transpunere cifrică a performanței de efectuare a fiecărui protocol, fiecarei etape i-a fost atribuit un punctaj, diferit în funcție de importanța acesteia în economia ansamblului protocolului. Sumarea punctajelor obținute la fiecare etapă permite stabilirea unui punctaj total, care prin raportare la maximul posibil al protocolului oferă imaginea procentului în care protocolul a fost efectuat corect. Fiecare protocol cuprinde etape definite ca esențiale, a căror omisiune sau deficiență de realizare induce automat necesitatea de reluare a instruirii în sensul soluționării carențelor de pregătire. Etapele protocolelor combină abilități de comunicare, în inițierea discuției, în identificarea pacientului, aspecte de tehnică, poziționare, geometria mișcărilor efectuate, timp, evaluare și consiliere în succesiunea logică a derulării acestora. Pentru o mai clară înțelegere a celor 3 tipuri de informații prezente în ghidul de studiu, acestea au fost tehno-redactate distinct. Astfel, acțiunile de efectuat de către dumneavoastră, în cadrul manevrei medicale, sunt scrise cu o literă de aspect normal. Frazele ce constituie dialog cu pacientul au o literă îngroșată, iar aspectele explicative sunt exprimate printr-o literă de formă înclinată și dimensiune redusă. În aplicarea protocoalelor s-a imaginat o activitate într-un grup de 3 participanți, în care fiecare dintre dumneavoastră se exersa succesiv rolul de executant al procedurii, pacient și respectiv evaluator. Toate aceste posturi, roluri, pe care le veți experimenta, considerăm a fi absolut necesare instruirii dumneavoastră, deoarece veți percepe protocoalele diferit din postura de executant, a celui ce aplică manevra, trebuind concret să efectuați etapele prevăzute pentru procedura medicală studiată. O experiență deosebită va fi cea din postura de pacient, percepând consecințele aplicării acestor acțiuni medicale la nivel emoțional, de comunicare, de posibil disconfort psihic sau chiar fizic, cum ar fi menținerea unei posturi adecvate cateterismului uretrovezical sau momentul aplicării canulei la nivelul narinelor sau baia generală la pat, asupra cărora veți și să acordați atenție în interacțiunea dumneavoastră viitoare cu pacienții.
Și, cu certitudine, percepția va fi diferită din postura de evaluator, cu avantajul unei perspective asupra manevrei, identificând dificultățile mai frecvente, punctele critice ale protocolului. În cadrul programului didactic, întreaga documentație necesară a fi însușită de dumneavoastră pentru efectuarea manevrelor de medicină paliativă vă este disponibilă sub formă de protocoale, în format electronic, disponibil spre descărcare de pe platforma proiectului Medlang, precum și de la nivelul celei de e-learning a Universității de Medicină și Farmacie Grigore T. Popa din Iași. Accesul la informațiile necesare reprezintă doar o componentă din necesarul unui program eficient de învățare. Procesul didactic, în viziunea noastră, necesită deopotrivă aplecare pentru explicarea noțiunilor propuse spre învățare și, de asemenea, exersarea practică a protocoalelor. Exersarea protocoalelor presupune optim cunoașterea teoretică a acestora anterior momentului efectuării. În această rațiune, fiecare protocol are anexat un fișier video cu manevra corespunzătoare. Fiecare film este editat expresiv ca o evaluare a performanței în efectuarea manoperei respective. Existența formatului video considerăm a face posibilă învățarea logică a protocoalelor înainte de exersarea practică a acestora în stațiile de lucru desemnate. Sistemul educațional pe care îl propunem poate începe cu citirea protocoalelor, urmat de vizionarea filmelor, cu revenirea apoi la protocoalele pentru învățarea efectivă a acestora înainte de exersarea lor practică. Vă recomandăm înregistrarea performanței în realizarea protocoalelor și, de asemenea, de a implica în pregătirea dumneavoastră o a patra entitate. Este vorba despre colegi cu interes în didactica educației pentru medicina paliativă, cu care să formați parteneriate prin platforma proiectului Medlang sau prin alte platforme sociale, ei oferindu-vă feedback-ul absolut necesar, ghidându-vă astfel în completarea propriei pregătiri, explicându-vă etapele neclare, desfășurarea manevrei și alte aspecte. Acestea se realizează prin analiza performanței dumneavoastră în protocolul respectiv, așa cum va rezulta prin evaluarea filmului postat de dumneavoastră în secțiunea special dedicată acestui lucru de la nivelul platformei. Scorul obținut prin sumarea punctajelor fiecarei etape a protocolului permite exprimarea procentuală a gradului de performanță în efectuarea manevrei. Procentajul rezultat permite apoi o transpunere în notă conform algoritmului definit. Credem în logica unei mai eficiente interacțiuni a dumneavoastră cu un coleg decât cu un profesor, într-o mai productivă capacitate de expresie, de a vă simți mai în largul dumneavoastră în timpul exersării protocoalelor cu un coleg decât cu un oficial universitar. Respectul colegial reciproc și normele civilizației autentice vor completa un mediu propice pregătirii dumneavoastră. Respectăm astfel și un concept ce trebuie să domine viitorul civilizat al unei cariere profesionale, acela al peer review-ului, ce statutează importanța aprecierii pe care o obții în rândul comunității profesionale, constituită din colegi și nu din ierarhii limitative. Vă recomandăm încărcarea pe platformă a filmării cele mai bune performanțe personale în realizarea protocoalelor, dar și evaluarea a cel puțin 3 filmări postate de colegii din rețea, cu oferirea rezultatului analizei dumneavoastră atât din punctul de vedere al notei finale, dar și a motivării calculului acesteia la nivelul punctajelor fiecarei etape din secvența acestuia. Îndeplinirea acestor cerințe vă va permite accesul spre secțiunea din platformă ce conține evaluarea teoretică în vederea obținerii atestatului de parcurgere a cursului în protocolul respectiv. Cu multă încredere în potențialul dumneavoastră.